Aparent sunt singurul retardat care coboară pe ea. Păi, deci e extrem de tare. Mi s-a pus. Okay. Mi s-a pus un cărcel. Ești ok, da? Da, da. Hai, salut prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. O să vin cu un voiceover peste acest clip, deoarece nu prea am vorbit cine știe ce în ziua cursei, deoarece eram foarte concentrat și emoționat pentru cursă. Aici am luat startul, am plecat cu toții. Aici deja am dădus-mi seama că ceilalți participanți nu erau chiar așa de bine antrenați, deoarece îi depășeam foarte ușor și am luat aminte la spusele unui prieten, așa că nu am forțat foarte tare, cu toate că eu aș fi dat mult mai tare pe porțiunile acestea două de pe asfalt. Dar na, am menținut un ritm oarecum mai mic. Iar aici era prima dată când intram pe drumul pietruit și aici nu e cine știe ce, așa că nu o să vă las prea multe imagini. Evident că deșteptul de mine nu și-a pus ochelarii la start, deoarece credeam că, nu știu, va fi norat și urât, așa că trebuie să-i pun pe traseu. Dar aici începe partea frumoasă a competiției, deoarece era pe noroi, era o cea mai frumoasă chestie pe care puteai să mergi. Bicicleta mea încă nu era așa murdară și dacă alegeam să o iau de pe atunci în spate, aș fi făcut o alegere foarte bună, deoarece încă era ușoară. Nu trebuia să stau să o curăț și oricum viteza cu care mergeam și când mă urcam pe ea era destul de mică, adică aici o să mă urc chiar pentru 10 metri, o mocirlesc și mai tare, evident, și după mă opresc și trebuie să o curăț, așa că nu am făcut nimic. Dacă mergeam cu ea în spate, mergeam cu 4 km pe oră, dar nu mă mai opream, nu mai mă oboseam chiar atât de tare și rămânea și curată pentru ceea ce va urma, deoarece, credeți-mă, va fi groaznic. Și drept, bicicleta aici încă nu era așa de mult tare, iar noroiul nu era atât de lipicios, era un noroi mult mai umed, ca să zic așa, mai subțire și nu se strângea așa de nasol la cadru și la furcă, dar când va începe să apară noroiul acela mai uscat, care se va lipi foarte nasol, gata, de acolo jocul se termină și chiar nu mai aveai cum să mergi prin el în stilul ăsta. Aici încă nu era așa de greu și acum că văd pe filmare, rămân și eu surprins că am reușit să trec peste porțiunile acestea. Mamă, deci iar aici va urma din nou coborâre. E crimă. Cred că aceasta era de fapt prima coborâre mai lungă, ca să, în ghilimele mai lungă, avea 100 de metri. Deja abia reușeam să-mi țin controlul. Evident că cea mai bună alegere era să o iei pe iarbă, deoarece nu mai încărcai anvelopele și le și curățai chiar. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Bă, ce alunic. What the fuck, nu pot să cred. Mamă. Nu pot să urc pe aici. Și aici puteți să vedeți și voi cum curățam bicicleta. Evident era încă la început, deoarece foloseam un băț. Nu știu cum m-am gândit eu că prima dată îți folosesc un băț, dar după nu mai foloseam niciun băț și dădeam direct cu mănușa. Am curățat bicicleta asta de 7 ori și degeaba. Într-un minut era fel. Deci mai bine îi luam în spinare. Mamă, nici nu mai pot să urc. Hai că am revenit pe bicicletă, numai că problema este că este foarte înfrânată bicicleta. Este groaznic de înfrânată, nu pot să cred. Mamă, și mi-au sete de înnebunesc. Fai de mine. Nu se chiar. Hai că măcar pe coborâre să iau și eu ceva. Foarte ca lumea era. Aparent sunt singurul retardat care coboară pe ea. Aparent sunt singurul retardat care coboară pe ea. Dar mi-a alunecat foarte tare adidașii. Și prefer să o iau așa. Nu am cram de... Eu... Tokyo Drift. Păi, deci e extrem de tare! Wow. Când mă pregăteam să zic ceva... Furca mea e varză. Dar varză. Deci ea nu mai culisează, săraca. Hop. Ai pană pe față? Da. Ai varză? Merge și pe pană. Bine, nu ce problemă, nu mai. Ia. Mersi frumos. Vine gârla, vine gârla. Noi fi o bun pe oricare, dar măcar la coborâre. Mamă, deci este groaznic. Fai de capul meu. Atâta noroc n-am avut în viața mea pe mine. De unde veni? De la Balamuc. Momentul acela când chiar era calul meu electric. Era calul meu electric.
Iar aici era aproape să cad și m-am enervat puțin. Fă-te-o zgura, măte! Deoarece eu, nu se vede pe filmare, dar m-aruncase foarte tare de pe pedale și ghidonul, la fel, era cu totul. Aici să-i dăm și noi ca lumea. Pentru că deja s-a cam uscat iarba și merge. Problema e că furca mea este varză, deci nu mai culisează deloc. Ce tinem aici? Că nu știu cum e treaba. Treaba cu treaba. Ești la dreapta. Ascultă-mă pe cap. Aoleu! Am trecut și de al doilea punct de control. Am băut 4 pahare de cola și am mâncat și o banană. Eram absolut terminat, deci nu mai puteam, abia așteptam să ajung la punctul ăla, deoarece muream de sete și aveam stomacul gol. Îmi pare rău că n-am mai mâncat o banană. Pare groaznic de rău, firar. Cum mare regret. Hai, sper să nu fie rău de la cola. Dar vreau să-mi dea mai multă energie. Bicicleta este, merge groaznic de greu din cauza noroiului. Mi-a spălat-o un băiețaș acolo la, când am intrat pe asfalt, dar nu, degeaba. Are cred că 20 de kg. Nu mai e nimeni pe aici pe lângă mine. Cei de la tura lungă, când am ajuns la punctul de control, le-a zis, nu știu, staff-ul, că mai au un minut, dar un minut dacă vor să treacă, să se bage pe tura lungă. Și dacă nu, îi bagă la tura medie. Adică ziua de azi a fost groaznică, chiar și pentru experți. Adică era cineva care zicea că se bagă la copii, pentru că ce noroi este, îi se pare foarte tare să termine și aia de copii. Băi, eu deja, cred că este jumătatea traseului, nu știu. Cam așa ar trebui să fie. Nu e jumătatea, de fapt, traseului mai... Cred că mai sunt vreo 3 km până la jumătatea traseului. Oricum, sunt mândru de mine că am reușit să ajung până aici. Și cam mai... Nu vreau măcar să abandonez, adică... Îi dau... Aia, ajung ultimul, dar măcar nu abandonez. Mersi frumos! Iar când am început să cobor, mi-am dat seama că gambele mele erau absolut terminate, nu mai puteam de durere și abia pedalam, era o luptă cu mine. Lipsa de magneziu chiar își făcea simțită prezența. Hai că în sfârșit am dat de coborârea asta care o cunosc și eu și care o așteptam de mult timp. Dar păcat că nu puteam să mă bucur de ea și o să vedeți și de ce. S-a pus. Ah. Okay? S-a pus un cărcel. Da, magneziu? Ah, ai? Da. Mama, dacă îmi dai, ești cel mai tare om. Ah. Stai. Ne vedem. Mersi frumos, ești cel mai tare, mersi mult. Da. Baftă. Cel mai tare om. Da, cum să nu? Cu plăcere.
Mersi! Quanto? Se mișcă toate. Ești ok, da? Da, da. Iar acum să recapitulăm ca ce s-a întâmplat. E ok. Și deja asta era ultima coborâre. Mai erau, cred că, 100 de metri și terminam. Un pic mai sus, eu, ca un băiat foarte deștept, deoarece eram foarte demoralizat după cât am stat să curăț bicicleta și cât m-am chinuit și tot felul. La prima baltă pe care am văzut-o, am stat numai puțin de 15 minute să curăț bicicleta, deoarece era plină de noroi. Și... Am curățat, am stat de vorbă cu alți băieți, evident, și am pierdut o grămadă de timp și acolo. Aici deja mă gândeam, băi, dacă mai urc iar încă o pantă de-asta foarte nasoală, cu plină de noroi, deoarece din Fieni, următoarea porțiune la următorul checkpoint, credeam că o să urcăm pe unde am coborât prima dată, când am spre Fieni, între prima porțiune aceea foarte noroioasă. Am crezut că o să o luăm tot pe acolo, dar de fapt noi o luam pe drumul pietrei și pe asfalt și chestia asta m-a făcut să cred că nu o să reușesc și m-am gândit, băi, măcar să reușesc să termin aia, nu contează timpul, merg acolo, încerc să nu mi se mai pună crampe, oricum aici deja nu prea mai simțeam crampele, magneziul chiar m-a ajutat și mulțumesc foarte mult băiatului aceluia și, na, în fine, asta este... Aici băieții ziceau să mă dau jos de pe bicicleta de noroi, eu evident că am coborât pe ea. Și aici am văzut iar apă, am pierdut câteva minute bune și aici, deoarece m-am pus iar pe spălat bicicleta, deoarece știam că o să merg ceva pe asfalt. Într-adevăr, aici chiar era bine să spăl bicicleta, numai că dacă mai sus cu 500 de metri alegeam să nu spăl bicicleta și o spălam decât aici, câștigam acele 15 minute care chiar contau în clasament, dar oricum eu nu am venit să particip pentru timp, ci voiam doar să termin și na, vedeți și voi cât de murdară era bicicleta, se înfrâna groaznic la fiecare metru, ca să zic așa, mergeai 10 metri și se înfrâna bicicleta pur și simplu, am spălat-o un pic, iar de aici i-am dat pe asfalt până la următorul checkpoint, unde am aflat că mulți au abandonat sau s-au trecut pe traseul scurt pentru că nu se încadrau în timp. Și chiar mi-a părut rău, dar asta este, continuăm. Da, deci cam asta a fost, am ajuns la finish, locul 47 la general din tura medie și locul 11 la categoria mea de 19-29 de ani masculin. Cam asta a fost, am primit medalia, băiatul de acolo mi-a zis că nu a fost chiar așa mult noroi. Băi, eu cred că el a stat cam mult la start și
nu știe de fapt ce a fost pe traseu, deoarece, nu știu, mie mi s-a părut destul de mult noroi, mai ales că toată lumea se văita, adică dacă și cei care au mai participat se văitau, eu chiar nu pot să-mi dau părerea, deoarece a fost prima dată. Am mai întâlnit noroi la viața mea, dar în halul ăsta nu, deoarece întotdeauna când te dai tu singur sau cu cineva, vezi că intri în noroi, te oprești, te întorci, nu continui în stilul ăsta. Aici a fost totul continuu. Dă-i să meargă înainte și am continuat prin noroi, prin toate cele. Asta este, am învățat din greșeli. Dacă aș fi tras mai mult de mine, mi-aș fi luat suplimentele, ca să zic așa, poate terminam cu un timp mai bun. Dacă nu aș fi stat la ultimele două checkpoint-uri atât de mult să mănânc și banană și suc, nu știu ce, poate aș mai fi câștigat și acolo timp. Nu mai contează. Eu sper că v-a plăcut. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Baftă tuturor și să ne auzim cu bine. Pa, pa, v-am salutat.